Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne revedem! Eu sunt Abi și ca de fiecare dată vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Chifteluțele se potrivesc la orice masă, fie că este de sărbătoare sau obișnuită, la aperitiv sau garnitură pentru un fel principal. Datorită ușurinței cu care se pregătesc, dar și versatilității lor în meniu, sunt foarte îndrăgite. Pentru astăzi vă propun niște chifteluțe de vită gustoase și pufoase, așa că haideți să pornim la treabă și să vedeți cât de ușor și repede le facem. Pentru această rețetă am folosit 700 g carne de vită, 3 ouă, 3 felii de pâine înmuiată în lapte, 3 linguri ulei de măsline, o căpățână de usturoi, o linguriță sare, o jumătate de linguriță piper, o legătură pătrunjel verde, 7-8 fire cimbru proaspăt, o linguriță condiment pentru chiftele și o jumătate de linguriță cimbru uscat. În plus, mai folosim puțin ulei pentru modelat și uns tava. Rupem pâinea în bucăți și o punem la înmuiat în lapte. Și o lăsăm deoparte. Curățăm usturoiul și îl punem și pe acesta într-un bol. Iar carnea o tăiem în bucăți, cât să intre în mașina de tocat. Eu prefer să-mi cumpăr carnea întreagă și să o toc acasă. Evit carnea tocată. Stoarcem pâinea foarte bine și o punem peste carne. Putem folosi orice mașină de tocat avem la dispoziție, fie manuală, fie automată. Eu am să pun accesorul pentru tocat. Și începem să tocăm carnea împreună cu pâinea, usturoiul și verdeața. Curățăm foarte bine și gata cu tocatul. La final mai pun foarte puțină pâine neînmuiată, ca să scot surplusul de carne rămas. Peste carne adăugăm sare, piper, condiment pentru chiftele, puțin cimbru uscat și ouă. Iar pentru că eu am avut o carne mai fără grăsime, am să pun și puțin ulei. Și amestecăm foarte bine. Dacă mai este nevoie, mai punem și al treilea ou. Dacă compoziția nu se leagă foarte bine, punem și al treilea ou. Înainte de a forma chifteluțele, pornim cuptorul la 250 de grade Celsius la programul cu căldură sus-jos. Într-o tavă pentru cuptor am pus hârtie de copt pe care o ungem cu ulei. Ungem mâna cu ulei și formăm chifteluțele. Eu iau din compoziție cam o linguriță și le formez rotunde, că așa îmi plac, rotunde. Ia uitați cum arată. Ca niște perișoare. Mie îmi plac micuțe. Dacă vă plac mai mari sau în altă formă, le puteți forma după bunul plac. Și ultima, mie mi-au ieșit 51 de bucăți. Înainte de a le coace în cuptor, le mai ungem cu puțin ulei. Foarte puțin. Și le coacem pentru aproximativ 20-30 de minute sau până când se rumenesc. Eu nu le țin foarte mult pentru că se usucă. Ce bine arată și ce bine miros! La mine au stat în cuptor 30 de minute. Ca să rămână moi și pufoase, imediat ce le scot din cuptor, eu le pun într-o caserolă și le închid ermetic. În felul acesta rămân moi și pufoase. Și le lăsăm așa pentru minim 10 minute. Haideți să vă spun ce bunătate a ieșit aici. Super!
Sunt atât de gustoase, au rămas pufoase în interior și puțin crocante la exterior. Excelente! Ce ziceți, vi s-a părut greu? Eu zic că este foarte ușor, iar cu puțină atenție vă vor ieși niște chifteluțe minunate numai decât. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, dați un like, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. De asemenea, vă mulțumim foarte mult pentru comentariile voastre și pentru susținere. Nu uitați că ne puteți urmări și pe TikTok și pe YouTube Shorts. Până data viitoare, nu uitați, chifteluțele de vită au alt gust atunci când le pregătești cu plăcere. La revedere! Iar carnea o tuiem.